Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bună seara! Alternative este genericul unui nou ciclu de emisiuni pe care televiziunea Albasat îl va difuza săptămânal. Împreună cu televiziuni din 10 raioane ale țării și împreună cu dumneavoastră vom căuta răspuns la întrebarea ce să facem și cum să facem ca să trăim mai bine, să trăim ca în Europa. Odată cu semnarea acordului de asociere, agricultura a devenit unul din cele mai speculate subiecte. Pentru a demonta aceste speculații, astăzi vă vom explica cum acordul de asociere va contribui la rezolvarea principalelor probleme din sectorul agrar, dar și a provocărilor pe care agricultorii vor trebui să le facă față. Așadar, în studioul Albasat i-am invitat pe Petru Ionel, director NIS Agroinform, filiala NIS Sporeni, producător agricol, pe Nicolae Ciubuc, director adjunct al Agenției de Intervenție și Plăți pentru Agricultură. De asemenea, la discuția noastră vor participa și invitații din studio de la Chișinău: Valeriu Cebotar, reprezentant al Ministerului Agriculturii și Industriei Alimentare, și Iurie Hormuzache, vicedirector al Federației Naționale a Agricultorilor din Moldova Agroinform. Pentru început vă propun să urmărim un subiect despre o familie din Bălăurești, NIS Sporeni, care dezvoltă o afacere în agricultură. Agricultura, afacere de familie. În urmă cu 6 ani, o familie din Bălăurești s-a gândit să pună bazele unei afaceri în agricultură. A investit 100.000 de lei și și-a ridicat o seră chiar în grădina casei unde locuiesc. Ideea a fost construită în 2010. A fost un proiect pește-pașet care băietul l-a câștigat. Cultivăm un an roșii, un an ardei, un an castraveți. Familia încă nu și-a amortizat investiția, dar este mulțumită de faptul că afacerea s-a dezvoltat, iar la poartă bat din ce în ce mai mulți cumpărători care vor legume proaspete. Piața de desfacere este piața raională și locală și în sat. După suprafața care o avem, o dovedim și să o realizăm la piața care o avem. Membrii familiei antreprenorului acordă un suport considerabil la desfășurarea afacerii. Mai mult eu cu soțul muncim. Când mai este nevoie, mai luăm câte o femeie așa la lucru. Dar mai mult noi în doi lucrăm. Pentru a avea o producție bogată, bărbatul a făcut și cercetări. Așa a reușit să cultive roșii pe verticală. Deși nu a obținut profit foarte mare, legumicultorul este mulțumit. Tehnologia intensivă aplicată de Ion Buza este orientată pe sporirea recoltei de tomate la o unitate de suprafață. Noi pe săptămână acum putem recolta în jur la 700-800 kg de roșii, dar nu e destul pentru a pleca peste hotare. Pentru a pleca peste hotare trebuie măcar minimum de o mașină, 2,5-3 tone. Câteodată e mai ușor să o crești decât să o realizezi. Nu prea este piața așa de desfacere ca să nu este protejat. Nu suntem protejați. Care creștem producția, nu-i protejat și nu-i ajutat de stat. Experții în domeniu sunt de părere că agricultorii au nevoie de mai multă susținere din partea statului. Ca atare, toți producătorii, fie mari, mici, mijlocii, au nevoie de susținere financiară. Dar având în vedere că producătorii mari au un volum mai mare de producere, au careva contracte de comercializare, au prioritate, să zicem așa. Cu toate că nu neg faptul că și ei trebuie subvenționați. Dar anume cei mici și mijlocii sunt într-o situație dezastru. Deci, pur și simplu, pentru a începe o afacere în agricultură, la început trebuie un sprijin financiar, trebuie niște investiții oarecare. Și când omul nu dispune de aceste finanțe, vreau să zic că clar că nu poate începe afacerea. Da, statul ar trebui să finanțeze inițierea unor afaceri, să susțină producătorii, ca, cum spune, să se așeze pe picioare și după aceea să fie respectiv și statul ar să primească, vreau să zic, impozitele necesare care trebuie, vreau să zic, din partea producătorilor.
Succesul micii afaceri obținut la scurt timp de activitate îi permite lui Ion Buza să vadă cu optimism viitorul și să-și facă planuri de extindere. Iată, ați văzut cum o familie din Bălăurești își dezvoltă propria afacere în agricultură. Oamenii au spus că cea mai mare problemă este piața de desfacere. Cum vedeți dumneavoastră rezolvarea acestei probleme? Deci vreau să zic, cunosc această familie, este din satul meu natal, sunt niște producători, sunt printre primii care au început o afacere, așa vreau să zic, în stil european. Chiar și anul trecut, și anul ăsta, și mai anii precedenți, tot timpul la seara dumnealui au schimburi de experiență și vă zic, adică cum crește el roșiile, cum crește ardei dulci, cum crește vânăta în seară. Am văzut asemenea tehnologii doar vizitând Europa, în Polonia, în Olanda și în alte țări europene. Este o afacere, adică bine pusă la punct și domnul Ion când spune că nu prea are venit, nu chiar bine să numeri banii străini, dar sunt sigur că el are un venit. Există venit, este o afacere profitabilă și dar oricum se confruntă cu multiple probleme la realizare cu care se confruntă majoritatea producătorilor agricoli din spațiul rural, mă refer la producătorii mici. În primul rând, ei nu au loturi mari de producție, comercializează pe piața locală, ca să nu au un loc stabil la piața locală. Ca să meargă să-și ocupe locul, trebuie să, în jurul orii 4 sau 5 dimineața, să fie deja în piață și să aștepte până ce vin cumpărătorii la ora 8, 9, 10. Deci asta este o problemă. Mai puțin se ciocnesc cu asemenea probleme alți producători agricoli de la noi din raion, țin de producătorii de prună în stare proaspătă, producătorii de prune uscate, producătorii de struguri, care sunt amplasați în localități care sunt tradițional, cultivă aceste produse și deci atunci când vine cumpărătorul, ei pot să negocieze un preț mai mare, necedând unul față de altul, pot adică creeze loturi mari de producție și sunt atractivi pentru acei intermediari care vin și le iau producția de pe loc. Domnule Ciubuc, dumneavoastră, cum vedeți rezolvarea acestei probleme? Probleme sunt multe. De fapt, am văzut în reportajul o adevărată istorie de succes. Am avut și eu ocazia să vizitez această gospodărie. Am văzut ce am văzut, am rămas adică pe alocuri chiar uimit de potențialul și dorința acestor gospodari de a dezvolta, fiindcă într-o afacere nu este suficient doar să vii cu o parte financiară. Este arhi necesar să vii și cu dorință, cu ambiții. Și atunci când cumulezi toate aceste lucruri, ai și rezultate. De fapt, am vorbit despre această istorie de succes. De fapt, producerea legumelor în teren protejat este și în viziunea mea, dar chiar și datele statisticile, analizele arată că de fapt este unul din domeniile cel mai profitabile ale sectorului. Aici avem riscuri minime și avem potențial de comercializare a producției, inclusiv diversificarea pieței, diversificarea producției care poți să o obții și cu riscuri minimale. Mai ales că deci, am văzut că și cei care au fost intervievați au comentat insuficiența suportului din partea statului. Aș vrea să contrazic aceste persoane, nu chiar adevărat, fiindcă despre suport vom vorbi puțin mai târziu, dar aș vrea să vă întreb de ce totuși fermierilor le este greu să-și găsească o piață de desfacere și acum nu vorbim neapărat de cea europeană. O piață, în general, lipsa pieței hai să spunem așa, o invocare mai mult generic sau mai mult așa, ruptă din abstractă. Eu aș fi de părerea că totuși piața există. Când vorbim de piață, în primul rând trebuie să ne referim la persoana care dorește să acceadă această piață și produsul care el îl oferă pentru piață. Și aici, dacă avem și persoana corespunzătoare care are și spirit de antreprenor și capacități, este bine informat, bine dotat, bine școlit, are o producție competitivă, are o producție care este solicitată pe piață,
nu există problemă legată de lipsa de piață și de posibilități de identificare a pieței. A menționat și domnul Ionel despre piața locală sau domnul Ion despre potențialul de comercializare în piața locală. Să nu uităm că pe lângă piața locală avem și piațe regionale, la Chișinău, centre raionale și așa mai departe și nu în ultimul rând exportul. Fiindcă până la urmă scopul de bază sau poți obține un preț bun la culturile cultivate atunci când producția este exportată. Fiindcă producătorii agricoli ar trebui să fie mai insistenți, să bată la mai multe uși ca să își găsească o piață de desfacere. Exact, dar ca să identifici o piață, în primul rând trebuie să produci producție calitativă, cantități omogene, să respecti anumite tehnologii, anumite standarde de calitate și respectiv să-ți promovezi marfa. Domnule Ionel, vă rog. Deci o altă problemă este necesitatea de ca fermierii, producătorii mici să conștientizeze necesitatea de a se asocia, de a se uni. Pentru că această metodă este una sigură și este una cea mai reală de a-și, adică mări potențialul de a comercializa produsele. Atunci când ești singur, când nu te cunoaște, când puțin te cunosc, sigur că este greu mai de greu accesat. să-ți vinzi marfa. Este greu de a-ți vinde marfa, dar atunci când producătorii se vor uni, vor fi mai mulți. În primul rând, el vor putea negocia, adică eu mă refer chiar și la grupuri informale, grupuri de vânzări. Pe urmă, poate să treacă în crearea cooperativelor de comercializarea producțiilor, dar adică ar putea negocia un preț mai mic la aprovizionarea cu mijloace circulante, adică mă refer la semințe, pesticide, îngrășăminte, servicii tehnice, ar putea negocia un preț mai mare atunci când este vorba despre vinderea produsului și asta este o oportunitate pe care chiar și domnul Ion, dar nu a reușit să o conștientizeze. Care am vrut să menționez că mai există problema de mentalitate. Adică la noi, din păcate, marea parte a agricultorilor trăiesc încă cu acea mentalitate de anii până la declararea de independență, când producția era venită și luată sau procurată din ambare sau de pe câmp. Deja dânsii ar trebui să-și adapteze mentalitatea și metodele de vânzare a producției deja la noile realități, la noile condiții de piață, pentru că concurența este una foarte mare, este una acerbă și în condițiile în care trebuie să faci față acestei concurenți, trebuie să bați la fiecare ușă, să identifici noi pieți pentru a-ți putea vinde producția. S-au terminat timpurile când pentru anumite tipuri de produse vine cineva de acasă și să procură marfa. Noi avem situația la ziua de astăzi, reieșind din potențialul foarte redus în producerea acestei culturi, legumele, mulți agricultori, adică au cumpărători chiar de acasă sau au contracte cu diferiți parteneri din străinătate, unde partenerul vine și procură producția chiar din seră sau de pe câmp. Însă astfel de tipuri de culturi nu sunt atât de răspândite, cum ar fi, spre exemplu, mărul, unde chiar este nevoie de penetrat noi piețe, mai ales în condițiile embargoului frecvente impuse de Federația Rusă. Avem probleme spre exemplu, cu desfacerea producției vinicole, da? Unde piața internațională avem atâția producători de vinuri și toate sunt bune, toate sunt calitative. Deci este nevoie de o mai multă insistență și o mai multă implicare din partea agricultorilor atunci când vorbim de identificarea partenerilor pentru a comercializa producția. Dar ce părere aveți despre calitatea produselor agricole și alimentare autohtone? Există la moment toate instrumentele necesare pentru a verifica calitatea acestora? Nimeni nu contestă că produsele noastre, de fapt, pentru noi, moldoveni, sunt cele mai gustoase. Nu există în lume struguri mai gustos, nu există în lume un măr mai gustos, un vin mai bun. De aceea, dacă ne referim la calitatea sau la calitățile gustative a producției noastre, ele sunt incontestabile. Atât de noi, cât și de cei care ne vizitează deseori țara sau mergem noi cu diferite produse în diferite țări, sunt apreciate la cel mai înalt nivel. Ce își ține de calitate, iarăși, nu putem spune că sunt de o calitate proastă. Nu sunt de o calitate cea mai înaltă. Mai este nevoie de implementat anumite tehnologii, anumite sisteme de control, anumite mecanisme sau de certificare, de expertizare, laboratoare și așa mai departe,
ca acea producție care noi dorim până la urmă să ajungă pe piețele Uniunii Europene, unde sunt standarde, noi le cunoaștem cu toții, sau sunt mult mai înalte, cele mai înalte standarde din lume, sunt standardele Uniunii Europene, și pentru a penetra această piață, în mod obligatoriu este necesar ca această producție să corespundă acestor standarde. Și la acest capitol mai avem de muncit. Și în acest sens noi nu am fost gata și nu suntem gata în continuare. De aceea și în cadrul acordului de asociere sau acordul de liber schimb între Republica Moldova și Uniunea Europeană sunt stabilite termenii de tranziție, în cadrul cărei Republica Moldova trebuie să-și alinieze cadrul legal, standardele, reglementările tehnice ca producătorii agricoli, având la bază sau luând la bază aceste documente, să-și adapteze producția la aceste standarde, ceea ce va permite indiscutabil la o creștere a posibilității de export în piața Uniunii Europene. Domnule Ionel, vă rog. Majoritatea produselor care vin de pe piața europene, deosebit legumele, ele sunt crescute pe substraturi artificiale, unde se administrează elementele nutritive toate artificiale. Și de ce ele nu știu, dar cred că nu le apreciază și nu sunt încântați nici producătorii din Europa de aceste produse care se produc acolo. Spuneți că avem produse calitative, dar totuși care sunt obstacolele care stau în calea fermierilor de a ajunge pe piața Uniunii Europene? Deci, principalul obstacol, să știți, că ține mai mult de mentalitate. Fiindcă acei care n-au făcut niciodată sau n-au avut ocazia să exporte în Europeană, aceia și întâmpină greutăți sau declară că au astfel de obstacole și nu pot exporta. Cei care au într-adevăr producții de o calitate, producție de o cantitate omogenă, nu întâmpină probleme la export. Mă refer la produsele care sunt accesibile și pot fi exportate pe piața Uniunii Europene. Fructe, vinuri, miere de albini. Acestea sunt produsele de bază care pot fi exportate. Și acei producători care au parteneri, în primul rând este vorba de identificarea partenerilor. Eu aș spune că nu este atât de mare problemă. Asta au demonstrat-o producătorii noștri autohtoni în condițiile anului 2014, în condițiile embargoului impus de Rusia. Eu aș spune că într-un termen record foarte repede mulți dintre producători agricoli s-au orientat spre piața europeană și chiar au comercializat și au dus produse. De la noi din Isporeni s-au exportat în 2014 230 tone prune uscate, struguri de masă în jurul la 700 de tone, nuci în jurul la 60 de tone, miez de nucă în jurul la 10 tone și măcieș 50 de tone, prune în stare proaspătă peste 260 de tone. Astea sunt cifre reale și vă spun că în raionul, regiune care nu atât de bine dezvoltat în mediul de afaceri, dar totuși au reușit și au importat produse pe piața europeană. Aș vrea să-l întreb și pe domnul Cebotar și pe domnul Hurmuzache cum va contribui acordul de asociere la înlăturarea acestor constrângeri. Cum acordul de asociere va contribui la rezolvarea principalelor probleme din sectorul agrar? Evident că acordul de asociere, în primul rând, este o premiză pentru o activitate mai eficientă a agriculturii în Republica Moldova și pentru a ne conforma la cerințele care sunt în țările Uniunii Europene, în primul rând trebuie să modernizăm agricultura. Deci să asigurăm o dezvoltare echilibrată a culturilor cu o valoare ridicată, să micșorăm cheltuielile, să dezvoltăm infrastructura și astfel vom găsi loc de comercializare a producției agricole pe piața Uniunii Europene. Acordul de asociere a fost un document așteptat pentru Republica Moldova și în special pentru agricultori. El deschide, acest document agreat deschide noi oportunități pentru agricultura noastră și în primul rând accesarea noilor piețe sau acces liber spre piețele europene. Desigur că careva din agricultori pot să vină cu reproșuri că piețele sunt deschise, dar noi încă nu le putem accesa. Acest lucru este adevărat. Noi trebuie să fim pregătiți pentru accesarea astfel de piețe și, în primul rând, prin sporirea competitivității producției agricole. În afară de aceasta, deci, atingerea și respectarea standardelor de calitate care sunt cerute de Uniunea Europeană.
Dacă să ne referim inițial la cotele care sunt stabilite, deci acest lucru încă nu ne deranjează foarte mult, nu ne afectează foarte mult, pentru că încă la multe produse noi nu putem încă atinge aceste cote care sunt stabilite. Produsele noastre agricole au încă un acces limitat pe piața europeană și exportul lor rămâne dependent de spațiul CSE. Cât de importantă este piața rusă pentru producătorii agricoli moldoveni? Deci, în primul rând, majoritatea producătorilor agricoli, evident că tradițional au fost deprinși cu piețele CSE, însă treptat încep a exporta producția și piețele Uniunii Europene și pe alte piețe ale lumii. Dacă să ne referim la producătorii de struguri, vreau să aduc la cunoștință că în anul precedent am avut exporturi de struguri pentru masă și în Cehia, și în Polonia, și în România, și în Regatul Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord, și în alte țări chiar scandinave. De ce este foarte important ca producătorii să conștientizeze că piața nu este liberă și pentru a pătrunde cu un produs nou pe piețele respective trebuie să se conformeze la toate rigorile acestor preț, în primul rând la cerințele consumatorilor. Aceste piețe urmează să fie bine studiate și dacă vom asigura o producție competitivă atât sub aspect calitativ cât și sub aspect de valoare, atunci vom avea acces pe aceste piețe. Eu vreau să susțin afirmațiile domnului Cibotaru. Într-adevăr, piața CSI continuă să fie o piață importantă pentru agricultorii din Republica Moldova sau pentru agricultura țării noastre. Din motive că această piață este o piață tradițională de mai mulți ani, în afară de aceasta, deci are o capacitate de absorpție foarte mare și la fel mulți dintre producătorii și exportatorii noștri deci au deprins, au format relații, cunosc foarte bine procedurile de export în țările CSE. Și în vara anul trecut, după impunerea embargoului, deci agricultorii au fost impuși, nevoiți ca să caute, să acceseze alte piețe. Și dacă câțiva ani în urmă părea că este un vis nerealizabil de a ajunge pe piața din Dubai sau piața din Qatar sau și alte piețe europene plus România, acest lucru s-a întâmplat. Desigur că eu anticipez reproșurile că cantități încă nu foarte mari au fost duse, asta este adevărat, dar a început acest proces. Deci astăzi avem, recent, pe 21 septembrie, deci a intrat în vigoare prevederea Roselhoznádzorului cu 46 de companii care au dreptul să efectueze exportul la 10 categorii de fructe și acest lucru este foarte binevenit și trebuie să ne folosim de lucru dat, dar în paralel să nu uităm, piața CSI este o piață importantă pentru noi, dar avem nevoie de identificat și de accesat și alte piețe în paralel. Ca să sumarizez, trebuie să folosim oricare oportunitate. Cum trebuie de luptat cu produsele care nu trec nicio verificare și nu au o calitate garantată? Domnule Ionel. Deci, produsele care sunt produsele autohtone au o calitate foarte bună. Noi deja am menționat această chestiune și deci ea este posibil de verificat. Deci cred că această întrebare s-a referit și a putea da un răspuns Agenția pentru Securitatea Alimentară, dar știm că o problemă sunt produsele care se importă. O mare parte din produsele agroalimentare sunt importate în Republica Moldova, o cantitate foarte mare, eu chiar dispun de niște cifre nu atât de oficiale, dar sunt în jurul la peste 100 de miliarde de lei se importă anual produse în Republica Moldova. Ar putea Republica Moldova să devină o sursă bogată de produse eco și organice pentru Europa sau alte regiuni? Mă refer la acele produse realizate fără substanțe chimice și fără intervenții genetice, în armonie cu natura și mediul înconjurător. Desigur, este o posibilitate și o sursă, spunem, bogată pentru agricultura Moldova, producția eco sau agricultura ecologică, produsele ecologice. Vreau să menționez în acest sens că avem chiar și o lege, începând cu anul 2006 a fost adoptată legea cu privire la agricultura ecologică.
care prevede posibilitatea cultivării producției în scopuri ecologice, inclusiv suport din partea statului pentru stimulare, fiindcă până la urmă vorbim de cheltuieli mult mai mari, comparativ cu cheltuielile care sunt suportate de agricultură sau de producători agricoli în ordine convențională. De ce agricultura ecologică are un potențial în Republica Moldova? Anual sunt înregistrați suprafețe de diverse culturi în scopuri ecologice și chiar avem și înregistrate și multiple operațiuni de export a producției agricole ecologice. Am avut ani când acest domeniu a fost susținut masiv din partea statului, subvenții pentru acei producători agricoli care se ocupau cu agricultura ecologică, inclusiv producători agricoli care exportau producție agricolă ecologică și acest lucru a stimulat esențial. Același lucru trebuie să-l menținem în continuare, fiindcă dacă vorbim de potențial sau de producții cu valoare adăugată, acest domeniu sau produsele agricole ecologice este un potențial încă nevalorificat în Republica Moldova și care ar aduce facilități și avantaje deosebite pentru producătorii agricoli. Fie că cultivă fructe, fie că cultivă legume, fie că cultivă cereale. La Drochia există un producător agricol care crește roșii în seră fără utilizarea substanțelor chimice, însă acesta se confruntă cu o mare problemă. Nu are unde să-și vândă marfa, nu are o piață de desfacere, nu poate să obțină un loc la piața din Drochia. Să urmărim acest reportaj. Depun mult efort și suflet, dar deseori rămân doar cu entuziasmul. Vorbim de zeci de fermieri din Drochia care muncesc din greu anul împrejur, iar în toamnă uneori nu-și pot acoperi nici măcar cheltuielele. Este și cazul lui Ion Bejan din satul Țarigrad, care după mai mulți ani munciți peste hotare, banii câștigați a decis să investească într-o afacere în agricultură. Am hotărât să mă stăm pe acasă. Mă întorc înapoi în satul meu, Țarigrad, și am hotărât să fac o serie de roșii. A început afacerea de la zero. În construcția seriei, Ion Bejan a investit circa 50.000 lei, dar deocamdată nu știe când își va recupera banii. Și asta pentru că nu are unde-și realiza marfa. Deși a încercat să ducă roșiile la piață, s-a ciocnit de noi probleme și anume nu a găsit un loc pentru vânzare. În consecință, își realizează marfa intermediarilor, la un preț de nimic, doar pentru a nu rămâne cu legumele în seră. Duc oameni care vând. Le duc, le propun și nu înțelegem cu prețul cu acolo și le dau lor și le vând mai departe. M-am dus la piață și când m-am întrebat de oamenii și că dacă vrei să ai loc de vânzare, așa mi-a spus ei, că trebuie să ai loc de primăvară. Am ocupat tot și trebuie să cu sfadă, și nu m-am apucat de chestia asta, că nu era în loc. Am făcut să mă duc din stare să-mi iau și eu un loc. Și să caut că e locul meu și am zis că și să mă sfădesc, că e imposibil, nu e normal. Și am lepădat, am închis ochii și zic, am să dau nevoie să vindesc, că ne împăcăm. În această situație sunt mai mulți producători agricoli din raion. Ei sunt nevoiți să-și vândă legumele în stradă, deoarece în piață locurile sunt ocupate de intermediari. În piață n-ai cum să ne duci în pasă, că l-ai bătut tot. Eu aici majoritatea băieți sunteți producători. În piață se ieși, cum se numește limba rusă, pericopșichi. În pofida acestor greutăți, agricultorii se străduie să vină cu produse de calitate înaltă, netratate cu pesticide. Bună oară, Ion Bejan folosește îngrășăminte naturale de origine animală. Am adus pământ gol, pământ curat și îngrășăminte la vacă, cum spun eu. Băligar, da, la vacă. L-am șernut și l-am pus 2 la 1. 2 de pământ și 1 de băligar și tot. Planurile pe viitor ale fermierului sunt mărețe, dar totuși și-ar dori ca într-o zi să străbată pe piața externă, cum ar fi a Uniunii Europene, pentru a găsi un cumpărător fidel care să-i aprecieze nu doar produsul gustos și sănătos, dar și munca depusă.
Iată, ați văzut cum producătorii agricoli sunt nevoiți să apeleze la diversi intermediari. Ce soluții aveți pentru asemenea situații? Este o problemă peste toată Republica, nu numai la Drochea și nu numai la Nisporeni. De aceea, eu mă refer și mă întorc încă o dată că producătorii agricoli ar trebui să se asocieze, mai ales referitor la comercializarea produsului. Sunt foarte multe exemple în Republica Moldova, dar cel mai, cred că mai cu succes este exemplu de la Dubăsarii Vechi, când tot satul produc legume în seră. Au venit tirul, s-au încărcat, s-au înțeles cu prețul și au venit, s-au încărcat un tir și oamenii nu îmblă și nu caută locuri la piață. Deci, o afacere, mai ales în orice domeniu din agricultură, poate avea succes atunci unde sunt tradiționale pentru localitatea dată producerea unor produse, fie legume, fie struguri de masă, fie mere, fie prune. Deci atunci când sunt mulți producători, pot adimini, pot atrage chiar un intermediar sau pot singur ca să se asocieze, să încarce un tir, să plece, eu știu, în Rusia, România, piața europeană, unde vor. Asta este problema. Este de fapt un exemplu, și aici spuneam noi, că de ce agricultorii noștri nu pot penetra piețe mari ca piața Uniunii Europene. Pentru că nu avem cantități de producție omogenă. Exemplul domnului care am văzut acest reportaj este de fapt o consecință a faptului că dânsul nu are în primul rând potențial de a merge undeva mai departe decât piața locală. Fie că nu are transport, fie că nu are alte posibilități. Inclusiv posibilitatea asocierii este o posibilitate extrem de importantă și bună, anume pentru astfel de producători agricoli, care au capacități limitate de producție, suportă cheltuieli mari la această producție, nouă piață de desfacere, intermediarii îi asupresc luându-le producția la prețuri derizorii și de aceea pentru ei unica șansă este să meargă undeva să închine la o piață, hai dă-mi te rog să vând 1 kilogram sau 2 de roșii sau să dai cu prețuri mici la un producător sau la un intermediar. De aceea una din soluții ar fi asocierea și crearea grupurilor de producători, mai ales că noi avem diverse programe, proiecte care vin să faciliteze acest proces, adică cei care doresc să se asocieze, creează grupuri de producători și respectiv în cadrul unui grup de producători își pot întări capacitatea lor de vinderea producției, își pot reduce cheltuielile de producție, pot obține prețuri mari la producție, excluzând intermediere și pot propune pieții cantități mari omogene de producție. Și atunci, cu siguranță vom avea identificate și pieți în est și pieți în vest, pentru că o să avem cantități de producție calitative și cantități de producție omogene. Aș vrea să vă întreb, cum sunt susținuți fermierii din raionul Nisporeni la modul practic și câți deja au beneficiat de suport financiar din partea statului? Deci, referitor la această chestiune, fac eu informație, deci am niște date și pe urmă să mă completați, domnule Cibuc. Sigur că unicul suport de la stat care îl are este subvenționarea producătorilor agricoli. Este un factor important pentru dezvoltarea agriculturii în genere. Este o practică mondială, o practică care o fac majoritatea țărilor din lume, adică și din Europa și Statele Unite. Sigur că la dânsă sunt alte condiții mult mai benefice și mult mai favorabile pentru producători agricoli, pentru fermieri. Deci, dacă este vorba de anul 2014, în total au fost 58 de aplicații și fermierii noștri, producători locali, au obținut în jur la 3,7 milioane de lei. Deci, comparativ cu alte raioane, este o cifră mică, să presupunem Unghenii sau Călărașei sau raioanele sau Hânceștii au beneficiat de sume cu mult mai mari, ceea ce demonstrează că capacitatea investițională la noi în raion este foarte mică, chiar una dintre cele mai mici, suntem la nivelul cu raionul Basarabească. Dar din ce cauză este atât de mică? Producătorii agricoli nu știu unde să se adreseze după aceste subvenții? Deci, în genere, potențialul de afacere în Nisporeni este mic. Nu că nu știu. Deci, infrastructura, drumurile, distanța de la căile ferate, multe alte chestii, adică tradițiile, anume demonstrează acest fapt. Nu că nu cunosc, nu că nu știu, dar pur și simplu
nu sunt implicați în afaceri. Deci până în prezent, acum în 2015, sunt în total 36 de aplicații până pe 9 luni, dintre care 28 de aplicații, adică sunt elaborate de organizația noastră, Nisporeni Agroinform, membru a Federației Agroinform, agricultorul din Republica Moldova. Deci noi vrem să spunem că adică noi suntem unii din regiuni care, uite, care orientăm fermierii, îi ajutăm la întocmirea acestor aplicații pentru a primi subvențiile, le acordăm asistență pentru a primi subvențiile. Totodată, producătorii noștri, adică, se confruntă cu unele probleme referitor, adică, regulamentul de subvenționare pentru anul 2015, comparativ cu 2014-2013, este cu mult mai dur. Și sunt foarte multe interdicții care nu au fost cunoscute și nu este stabilitate în genere în subvenționarea în agricultură. Producătorii nu pot să-și facă niște planuri, să schițeze niște planuri de perspectivă, ca să știi că, uite, că eu o să am atâtea subvenții, atâția să fie banii mei și atâția, deoarece el an de an poartă schimbări și nu în favoarea producătorilor agricoli. Am simțit că am un avocat sau, mai bine spus, un coleg, parcă ar fi de la agenția de plăți, cu informații, câți beneficiari, câți au depus, care sunt rezultatele. Mersi mult, domnul Ionel, de informație. Vreau să spun că regulamentul de subvenționare pentru anul 2015 este practic cel mai bun din ultimii 5 ani de existența regulamentului de subvenționare, lucru recunoscut practic. Prin ce este cel mai bun? Prin condițiile facile pentru obținerea subvenției. Diversificarea măsurilor, să nu uităm că în acest an mărimea fondului a crescut comparativ cu anul 2014 cu 50 de milioane. Anul 2014 a constituit 563 de milioane, în 2015 610. Deja avem o creștere. Și la Nisporeni, de ce atât de puține subvenții? Domnul Ionel se plânge că au scăzut subvențiile față de anul 2014. Nu știu, trebuie să vedem, poate și undeva vina consultanței, că ar trebui mai mult să lucreze cu agricultorii, fiindcă fiind de mai multe ori la Ionul Nisporeni, am constatat un lucru, că mulți din agricultori nu cunosc în general despre existența posibilităților de finanțare a agriculturii. Și dacă ne referim la anul 2015, situația nu este chiar atât de rea. Domnul Ionel a menționat despre cifra sau numărul de solicitări depuse în acest an, dar nu a enunțat suma. Vreau să spun că suma este mult mai mare decât în anul trecut, adică a menționat anul trecut circa 4 milioane și într-adevăr, dacă ne referim în topul raioanelor, raionul Nisporeni se plasează la coadă, adică în ultimele 5-6 raioane, la valoarea sumelor obținute. Ce aici ține de 2015, la ziua de astăzi, deja valoarea cererilor depășește 6 milioane, numai o solicitare de circa 2 milioane de lei avem pentru fermă care a fost creată sau înființată la Zberoaia. Fermă bazată pe investiții străine, cu animale de prăsilă pentru producerea laptelui și care va beneficia în acest an de subvenții. Nu uităm Cristești, iară câteva investiții destul de impunătoare, care la fel se vor bucura de susținere din partea statului din fondul de subvenționare. Și nu în ultimul rând trebuie să luăm în calcul și compensațiile pentru fructe. Raionul Nisporeni este un raion de centru, unde aici masiv sau preponderent sunt culturi multianuale. Prune, struguri. Prune și struguri. Exact. Da. Care și anul trecut au beneficiat producătorii agricoli care au livrat, ca rezultat a embargoului, au livrat producția dată la întreprinderile de procesare, cât și în acest an, adică cei care au livrat anul trecut, dar cu posibilitatea de punere a cererii în acest an. Și la acest capitol avem, adică solicitări de peste 1 milion de lei pentru raionul Nisporeni, la capitolul compensației pentru prune și struguri soiuri tehnici care au livrat la întreprinderile vinicole. Vreau să spun că până la sfârșitul lunii octombrie compensațiile pentru aceste fructe vor fi trecute în contul producătorilor agricoli. Ce aici ține de acele peste 6 milioane de lei pentru circa 40 de aplicații care au fost depuse, iarăși până la sfârșitul sau până la finele acestui an, în limita fondului disponibil, vom achita și acești producători agricoli. Vreau să-l întreb și pe domnul Cebotar și pe domnul Hurmuzache, în aspect cantitativ, da, și calitativ, cât de eficiente sunt aceste subvenții pentru agricultorii noștri? Evident că statul promovează anumite politici în domeniul agriculturii și una din aceste politici este susținerea producătorilor agricoli prin subvenționare.
An de an, deci vin propuneri atât de la producători, cât de la asociații, cât și din cadrul ministerilor, referitor la perfecționarea mecanismelor de subvenționare și, în primul rând, accentul se pune în ultimii ani pe stimularea investițiilor în diferite ramuri, diferite sectoare ale sectorului agroalimentar, complexul agroalimentar și evident că cine doresc să organizeze o agricultură modernă, reușesc să facă acest lucru cu forțele, în primul rând, ale producătorilor, apelând la credite și, în ultimul rând, apelând și la ajutorul statului prin subvenționare. Dacă să aduc un exemplu, deci, practic, în multe ramuri avem, în afară de subvenționare, avem programe, deci susținute de diferite organizații internaționale, mă refer de cele instituții financiare, cum avem în sectorul vitivinicol, avem programul de restructurare a sectorului, unde se prevăd să fie alocate 75 de milioane de euro pentru modernizarea și retehnologizarea sectorului. Și aș zice că acestea sunt niște oportunități care ne permite să modernizăm toate ramurile, inclusiv și ceea ce am vorbit, ca să asigurăm o producție calitativă. Evident că mulți își doresc ca subvenționarea să fie ca în toate țările europene, adică nu direcționată la, deci, post factum, dar să fie știut că la o unitate de suprafață, la diferite culturi agricole, statul oferă un anumit ajutor. Sperăm că pe viitor, când vom asigura o dezvoltare ascendentă a tuturor ramurilor, vom avea și această posibilitate, cu atât mai mult că deci, sunt și fonduri europene care ne vor ajuta, mă refer la programul IMPART, care va ajuta și sectorul agricol ca să se modernizeze. Importanța subvențiilor pentru agricultori este una majoră, foarte importantă, chiar dacă doriți chiar crucială. Avem regulamentul anul curent, este unul, după părerea mea, destul de echilibrat, pentru că am purtat negocierile destul de mult și am ajuns parcă la un consensus. Despre importanță să vă duc câteva exemple. Deci noi avem mărirea suprafețelor de plantații multianuale, de fructe, de struguri, grație subvențiilor oferite din partea statului pentru agricultori. Un alt exemplu. Câțiva ani la rând, subvențiile preconizate pentru construcția fermelor, banii nu erau utilizați. Deci, în ultimul an se observă o creștere a interesului sporit față de acest segment și avem deja mult mai multe cazuri de ferme construite cu ajutorul din partea statului, cu subvențiile date. Dar problema ce ține de subvenții are și o altă parte, deci an de an noi încercăm să negociem cu guvernul mărirea fondului de subvenționare, pentru că din an în an se demonstrează fondul de subvenționare este unul mult prea mic în raport cu solicitările din partea agricultorilor. Și anul trecut, cel puțin, s-a obținut reglementarea că au fost primite toate aplicațiile pentru subvenții, cele care nu au avut acoperire financiară au fost trecute pentru fondul de subvenționare din anul curent, care la fel de fapt este unul încă mult prea mic pentru acoperirea tuturor cerințelor din agricultură. Cât de aproape suntem noi de alinierea la standardele europene în domeniul agriculturii, dar și a dezvoltării rurale? Vreau să zic că mai avem mult de lucrat în acest domeniu, deoarece mulți au vizitat și țări din Europa și din alte părți ale lumii și s-au conștientizat, s-au familiarizat cu nivelul de dezvoltare și urmează ca noi treptat să modernizăm agricultura prin tehnologiile aplicate, prin dezvoltarea infrastructurii de post-recoltare și prin modernizarea posibilităților de comercializare a producției pe diferite piețe. Vorbind despre apropierea agriculturii autohtone de standardele europene, nu avem, de fapt, nu putem vorbi despre un tablou foarte fix, pentru că, de fapt, situația este una, dacă îmi permiteți, destul de pestriță în agricultură. Deci avem cazuri în pomicultură, în viticultură, în producerea laptelui, când standardele sunt unele deja europene sau aproape de Europa, dar avem o altă mulțime de cazuri când deci nu putem vorbi de apropiere de standardele date. Desigur că am vorbit inițial despre acordul de asociere. Deci
avem o perioadă, să spunem așa, de grație când putem să ne depunem toate eforturile putem și trebuie să depunem toate eforturile ca să sporim competitivitatea în agricultură. Că altfel, după următoarele prevederi, deci noi riscăm să avem producție din afară care este subvenționată masiv de către Uniunea Europeană și prețul de cost este unul mult mai jos decât prețul de cost al producției în Republica Moldova și atunci putem să avem pericolul să ne ciocnim de o concurență foarte severă în prețul și calitatea producției agricole. De ce am menționat de mai multe ori în cadrul mai multor întrevederi sau emisiuni că perioada care ne este dată acum, deci toate eforturile trebuie concentrate pentru sporirea competitivității și atingerea standardelor europene. Și pentru aceasta avem nevoie, repet, avem nevoie de mai multe subvenții, avem nevoie de proiecte investiționale, de atragerea granturilor pentru a depune toate eforturile ca să atingem un anumit grad de dezvoltare în cadrul agriculturii. Vorbind despre acordul de asociere, instituțiile din țara noastră depun un efort considerabil pentru a instrui oamenii de afaceri, astfel încât să le fie mai simplu ca să pătrundă pe piața Uniunii Europene. Dar, totuși, produsele noastre sunt competitive. Pot concura cu cele pe care Republica Moldova le importă? Ce își ține de competitivitate? În primul rând, pornind de la sensul cuvântului competitivitate, asta presupune o concurență, o competiție. Cât noi cu produsele noastre suntem în concurs cu produsele care sunt fabricate sau obținute în țările Uniunii Europene. Și vreau să spun că avem multe produse care noi cu adevărat suntem competitivi. Luăm strugurii de masă, unde datorită anumitor elemente economice, de ordine economic, da, forță de muncă mai ieftină, condiții climaterice, vorbim de alte aspecte, adică de productivitate sau de specificul zonei geografice în care se află Republica Moldova, noi suntem competitivi cu strugurii de soiuri de masă pe piețele Uniunii Europene. Și dacă o să ne uităm în statisticile producției exportate în Uniunea Europeană, practic cea mai mare pondere din fructe îi revine strugurilor de masă, unde marea parte a lor, circa 10.000 de tone, au fost exportate, adică mă refer de la 1 septembrie 2014, când a intrat în vigoare acordul de asociere și până luna august 2015, au fost exportate circa 10.000 de tone, preponderent România, Polonia, țările Baltice, o parte din Suedia, Danemarca și așa mai departe. Adică vedem o tendință, înseamnă că dacă producția noastră este exportată pe aceste piețe, înseamnă că este obținut și un preț bun și producătorii agricoli sunt mulțumiți. Eu sunt sigur că produsele sunt foarte competitive și vă zic încă o dată că au demonstrat-o și producătorii noștri locali, producătorii agricoli care au exploatat aceleași prune uscate care sunt recunoscute de o calitate foarte înaltă comparativ cu prunele uscate în America, în Franța sau în alte țări europene. Deci sunt incontestabile, sunt solicitate. Au fost un impediment cu vreo 3-4 ani în urmă de a exporta, dar acum se câștigă piața în domeniul fructelor, prunelor uscate. Dar ne rămâne să lucrăm asupra aspectului de a o demonstra, adică mă refer la ambalaj, mă refer la reclamă, adică la promovare și la multe alte chestii care noi cu părere de rău o facem foarte prost. Un agent economic din Comrat a reușit să exporte fructe în Uniunea Europeană. Cum a ajuns acesta pe piața Uniunii Europene veți afla din următorul material. Deși anul curent a fost unul extrem de secetos, țăranii din Găgăuzia sunt mulțumiți de recolte. Ei au reușit să obțină cantități mari grație tehnologiilor moderne, precum și a soiurilor de plante și semințe importate din țările europene. S-a schimbat în bine și situația cu privire la livrarea pe piața fructelor și legumelor. 23 de gospodării agricole din regiune au obținut dreptul de export, fapt ce încurajează să-și extindă afacerile agricole. Наши хозяйства начали экспортировать эти фрукты. Не все, правда, из этих 23, потому что еще не имеет хозяйство опыта достаточного переезда этих таможенных процедур там и так далее. Вот идет нелегко этот процесс.
Se fac exporturi deja pe piața europeană, dar cu toate acestea, producătorii agricoli din autonomia găgăuză sunt dispuși să-și vândă recolta pe piața rusească, susține Olesia Tanasoglo, vicebașcanul autonomiei găgăuze. Да, теоретически мы можем поставлять и в восточные страны, и в страны Евросоюза, и в Российскую Федерацию, страны Евразийского соглашения. Но реально она востребована только в Российской Федерации. И все наши многолетние насаждения, которые растут в Республике Молдова, яблочные сады, грушевые сады и так далее, другие культуры, они посажены все под спрос российского потребителя. Поэтому развитие экспорта в Российскую Федерацию – это составляющая, одна из главных составляющих гагаузской экономики в том числе. Dar cu toate acestea, unii fermieri din autonomie înfruntă zicala: dacă te temi de lup, nu intra în pădure. Și după ce au îndrăznit să sădească soiuri de pomi fructiferi, mai puțin populari în țara noastră, au spart tiparele și au ajuns pe piața europeană. Un astfel de exemplu este și societatea pe acțiuni Aydın, care are o livadă de 120 de hectare de mindale. Prioritățile acestui produs sunt bine cunoscute în Europa. Iată de ce livrarea mindalului pe piețele din vest nu mai este o problemă. 100 гектаров плодоносит уже, а 20 гектаров через год даст урожай. Насчет сбыта я уже говорил перед этим. Проблем миндаля нету сбыта, весь мир покупает миндаль. Честно говоря, Европа очень помогала и нам. 70% техники, если техника стоит 1 миллион, допустим, долларов, 700 тысяч она нам возмещала. Грех говорит, что Европа не помогала. Сегодня в Гагаузии приобретено очень много современных комбайнов, тракторов, приобретаются новейшие семена, сорта семян, новейшие посадочные материалы в садоводстве, виноградарстве. Вот. И те результаты, которые на этом фоне получаются, то они нас немножко радуют. Fermierii din regiunea de sud a țării susțin că agricultura rămâne să fie un domeniu în care merită să investești, deoarece există șanse reale de obținere a veniturilor. De un real folos sunt investițiile în modernizarea tehnologiilor agricole. Deja în multe gospodării nu se mai folosește tehnica de acum 7-8 ani. Prin proiecte cu finanțări din fonduri europene, mulți agricultori au ajuns să devină competitivi pe piețele din vest, adică să obțină profit și să fie rentabili în domeniul agricol. Iată, ați văzut un caz de succes. Producătorii totuși reușesc să ajungă pe piața Uniunii Europene. Cum credeți? Este acesta un bun exemplu pentru acei producători care nu reușesc să ajungă în Uniunea Europeană? Sunt sigur că este un exemplu, este o istorie de succes și asemenea istorii de succes sunt foarte multe la noi în Moldova. Eu sunt de părerea că nu este o impediment atât de mare, adică o greutate de a accesa piața europeană. Trebuie să vrei, trebuie să dispunem de utilaj modern care să ne asigure o calitate a produsului, trebuie să dispunem de linii de ambalare care să putem să sorta produsul, după calibra produsul și sigur că și ambalajul care trebuie să fie și încă o dată mă refer la promovarea produsului nostru pe piețele europene. Într-adevăr, e o adevărată istorie de succes și chiar mă bucur văzând astfel de istorii și mai ales poziția acelor care investesc anume în zona respectivă, în Găgăuzia, care noi știm cu toții care este părerea populației preponderentă în această zonă, care este tendința sau vectorul dânșilor de a merge și mă bucur când văd agricultori care recunosc suportul venit din partea Uniunii Europene, suportul oferit prin subvențiile care sunt acordate și care indirect vin iarăși din bugetele Uniunii Europene. Și în același sens mă bucur când văd că dânșii își concentrează piața sau eforturile pentru a penetra piețe europene. Au fost mărite cotele de export pentru fructe și legume de către Uniunea Europeană. Unii au spus că nu a fost necesar, întrucât agricultorii noștri nu sunt apți să le onoreze. Dumneavoastră ce spuneți? Deci însăși discuția care am avut-o astăzi referitor la penetrarea piețelor europene ne dovedește faptul că deja acest proces a început.
noi trebuie să accesăm toate piețele, nu numai piețele. Eu mă refer și, adică să fim flexibili și cu piața de est și cu piața de vest. Dar odată ce ne s-a oferit această oportunitate, noi nu putem să o ignorăm și suntem deja să pornit procesul de accesare a piețelor europene. Sunt istorii foarte multe de succes care au dat dovadă producătorii noștri, exportatorii și este foarte important ca produsul să fie exportat direct de la producător și fără intermediari, chiar și pe piața europeană. Deci numai atunci vor putea beneficia și producătorii și acei care exportă, adică să fie un lanț legat unul de altul, legat de producători și o parte din venit pe care îl obțin exportatorii să fie repartizat și producătorilor care participă la acest lanț valoric. Ce își ține de cote? Cote sunt stabilite pentru o categorie de produse, adică sunt produse care nu sunt cotate, cum ar fi, spre exemplu, vinul, care pot fi exportate în cantități nelimitate. Limitele sunt stabilite pentru miere, sunt stabilite pentru prune, sunt stabilite pentru struguri de masă, pentru suc din struguri, legume, zahăr și usturoi. Dar la ziua de astăzi noi nu valorificăm aceste cote, dar în perspectivă tendința este că vor fi valorificate. Absolut, absolut. Pentru că noi nu vorbim de cot care este stabilit pe un an. Vorbim de o continuitate care în timp își va da rezultate și cu siguranță va fi nevoie să mergem la Bruxelles, să negociem extinderea acestor cote, fiindcă așa și este stabilit în acordul de asociere sau acordul de liber schimb. În cazul valorificării acestor cote există posibilitatea majorării lor. Domnule Cibotar, domnule Hurmuzache, vorbind despre acordul de asociere Republica Moldova, Uniunea Europeană, în special despre prevederile referitoare la comerțul liber care provoacă îngrijorări printre producătorii noștri agricoli, sunt întemeiate aceste îngrijorări și cum le putem explica producătorilor agricoli beneficiile acestui acord? Când am început să discutăm astăzi despre acordul de asociere sau acordul de liber schimb, am vorbit că beneficiul, de fapt, este deschiderea piețelor și oferirea oportunității de a accesa piețe noi pentru producătorii și exportatorii din Republica Moldova. Acesta este un lucru cert. Temerile, desigur că temeri există și ele sunt legate de mai mulți factori. Unul dintre care este necunoașterea procedurilor, ciclul închis de proceduri privind efectuarea exportului în Uniunea Europeană. Și aici un rol foarte important pentru a soluționa această problemă ar juca acei producători agricoli care deja au trecut prin acest coridor, să-l numim așa, și ar putea să împărtășe cu experiența acumulată pentru ceilalți doritori. Avem așa un exemplu chiar recent, deci lucrăm cu un grup de producători de miere, cu 15 participanți, dintre care unul deja a reușit să efectueze export și deja povestește cu lux de amănunte toate etapele care trebuie să le treci pentru a efectua acest lucru. O altă temere sunt standardele. La fel am vorbit despre lucru dat. Deci noi putem să avem acordul de liber schimb, putem să cunoaștem toate procedurile, dar dacă nu avem producția de calitatea necesară, nu putem să efectuăm exportul. Și asta este o temere, la fel, din partea agricultorilor. Și pentru lucru dat vin și alte temeri. Pentru ca să ridici competitivitatea, sunt nevoie de investiții. Investițiile anul acesta au un grad, spunem așa, dacă aș spune moale, nu prea sporit sau destul de slab. Pentru că ceea ce se petrece astăzi pe piața valutară, scumpirea mijloacelor de producție cu minimum 30%, toate celelalte scumpiri care sunt în agricultură, acestea nu stimulează dorința agricultorilor ca să investească pentru a obține standardele corespunzătoare și evident că există temeri. Cum ar putea producătorii agricoli moldoveni să se dezvolte în condițiile noului acord de asociere și care ar fi susținerea financiară din partea Uniunii Europene, în special pentru producătorii mici? În primul rând, aș menționa că în toate țările agricultura mai mult este practicată de producătorii mici și pentru a-și realiza obiectivele propuse, micii producători se asociază în cooperative și la noi în Republică este adoptată legea despre crearea grupurilor de producători și statul susține această activitate
Știți foarte bine și avem și diverse proiecte care susțin crearea grupurilor de producători și în grupurile de producători este mai ușor ca să implementezi tehnologii avansate, să faci niște investiții comune în crearea infrastructurii, în procurarea deci, tehnicii agricole pentru implementarea tehnologiei avansate și alte activități. De aceea aș spune că aceasta este o cale sigură de a pătrunde pe piețele europene cu o producție competitivă. Și evident că pentru a asigura implementarea tehnologiilor avansate în agricultură, este necesar în primul rând ca și instituțiile de cercetare din diferite domenii să creeze soiuri, hibrizi mai productivi, soiuri de o calitate mai înaltă, mai rezistențe la condițiile nefavorabile, naturale, fiindcă avem diverse probleme în acest domeniu, mă refer în primul rând și la temperaturile scăzute din timpul iernii pentru plantațiile multianuale, și la secetă, și la grindină. De aceea, tehnologiile avansate trebuie să asigure o protecție anumită de aceste factori de risc în agricultură. Și aceasta o putem face doar asociindu-ne, dar doar asigurând deci alocarea investițiilor necesare pentru a implementa aceste tehnologii avansate. Dacă să mă refer la suportul financiar din partea Uniunii Europene. Deci, noi am așteptat anul curent programul IMPARD, care vine cu suport financiar pentru dezvoltarea agriculturii. Cu părere de rău, așa și nu l-am obținut anul curent, deci este promisiunea că IMPARD va veni cu suport financiar deci cu începutul anului viitor. Aici sunt prevăzute câte circa 17 milioane de euro în fiecare an, parcursul a 3 ani consecutivi, bani care vor veni ca suport pentru fondul de subvenționare în agricultură și vor fi direcționați la fel pentru dezvoltarea agriculturii, investiții în agricultura de valoare înaltă. Desigur că în paralel așteptăm și alte programe de suport, așa cum s-a întâmplat și în alte țări. Dacă să aduc un exemplu, Georgia, care este țara cu statut la fel ca și Republica Moldova, deci deja implementează, în al doilea an, deja implementează programul respectiv, programul IMPARD, care a venit cu un suport semnificativ pentru agricultura țării respective. Și acest ajutor îl așteptăm și noi pentru anul viitor. Dar desigur că aici sunt mai multe criterii de eligibilitate pentru a putea obține acești bani și agricultorii noștri trebuie să fie pregătiți pentru aceasta. Domnule Ciubuc, domnule Ionel, ce ar trebui să stea la baza unei concepții de dezvoltare a agriculturii? Trebuie să implementăm modelul european de facere a agriculturii? Desigur. În condițiile în care avem semnat un acord de asociere, în condițiile în care partea acestui acord de asociere este și acordul de liber schimb, în condițiile în care ne propunem să ne integrăm din punct de vedere economic, să avem o agricultură inclusivă sau similară celei a Uniunii Europene, trebuie să implementăm practicile și bunele experiențe existente în Uniunea Europeană, să armonizăm legislația, în primul rând, să revizuim standardele și să le ajustăm și să le aducem în concordanță cu cele existente în Uniunea Europeană și, desigur, să punem accent pe ridicarea competitivității prin modernizare și restructurare. Adică modernizare, când spun, mă refer la renovare, la investiții în sector, fiindcă la moment sectorul agricol este într-un deficit foarte mare de investiții. Practic, o bună parte din agricultura noastră lucrează sau funcționează pe bază de tehnologii învechite, de pe anii sovietici. Domnule Ionel? Deci este un obiectiv foarte important pentru producătorii noștri agricoli, dar pentru a-l realiza este foarte important de a stabili niște relații între administrația publică centrală, între administrația publică locală și producătorii agricoli. Adică noi avem foarte mare importanță este susținerea din partea statului. Și nu mă refer la producere, mă refer la niște chestii care trebuie statul să ne le ofere. Mă refer la subvenționare, ceea ce ține de
aparatul central, adică administrația publică centrală, guvern, parlament și alte chestii. S-a vorbit despre cadrul legislativ care trebuiește să fie la nivel cu cadrul legislativ european. Iată, am ajuns la final. Eu vă mulțumesc pentru participare la emisiune. Trebuie să înțelegem, nu va veni nimeni să facă ceva în locul nostru. Fiecare își clădește soarta cum îl duce capul și mintea. Avem modele, avem planuri, numai că ele trebuie urmate, trebuie înfăptuite. Din cuvinte nu rămâi sătul, dar mai întâi sunt necesare cuvintele. E nevoie de discuții, e nevoie de idei, de multe idei, din care să le alegem pe cele mai bune. Acesta este și scopul ciclului de emisiuni alternative. Să căutăm idei și să le prezentăm, iar fiecare să-și aleagă ce îi se potrivește mai mult. Urmărește emisiuni alternative în fiecare săptămână la televiziunea ta și vei afla calea spre succesul pe care și-l dorește fiecare dintre noi. Eu vă doresc o seară plăcută în continuare, toate bune! Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem! Împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână, la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă.